Garfield. Episodul 13. Regele Nermal. Wow, a și venit tipul cu pizza? De-abia am comandat. Bună, Garfield! Oh, nu! Odi! Da! Odi, spune-mi că n-ai văzut ce am văzut și eu. Bună, Garfield! Aha. Cine e la ușă? Da. Garfield? Dă-te la o parte. Bună, Normal. Intră. Stăpânul lui Normal a plecat din oraș, așa că va sta cu noi 10 zile. Nu-i așa, micul meu prieten? 10 zile? Cred că glumești. Haideți să fiți drăguți cu Normal și să-l faceți să se simtă ca acasă, da? Nu-i așa că noi tăi ne vom distra de minune? Da? Oh, dar cine? Cine? Da, cine? Cine? Da. Am venit la timp pentru campionatul mondial de patinaj artistic. Nu îl pot pierde. O, da? Poftim. Vreau să-i văd chipul celui care a făcut-o. M-am plictisit. Nu putem face ceva distractiv? Să ne jucăm ceva? Piciorul meu! Da. A țipat cineva? Garfield! Piciorul meu! Piciorul meu! Didi. Garfield? Miau! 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 Nu-mi vine să cred că Johnny a oferit fotoliul meu favorit și telecomanda. Așa ceva este de neacceptat. Lasagna! Este vremea prânzului. Sunt hămesit. Nu, Garfield, nu meriți lasagna deoarece ai fost rău cu Normal. Poftim, micuțule. Lasagna cu 4 feluri de cașcaval și parmezan este favorita mea, lasagna mea preferată. Dacă ai nevoie de ceva sau dacă nu se poartă frumos Garfield și Odi, sună de 2 ori și vin, da? Iar voi doi, Normal este responsabilitatea mea, așa că aveți grijă. Sau veți fi pedepsiți pentru restul săptămânii, ați priceput? Odi, Garfield, puteți aduce un pahar cu apă? Mi s-a uscat gâtul. Bine, Normal. Haide, Odi, doar 10 zile. Nici măcar nu e călduț. Cum să mănânc fursecurile cu lapte rece? Auci! Ăsta e masaj? Îmi strici blana delicată cu ghearele. Câine, încearcă să fii mai delicat. Îmi dai fursecul ăla sau... Poftim, târăște-te și ia-ți-o și singur, majestate.
Gata, m-am săturat de regele Nermal. Nimic nu mă va face să intru înapoi acolo. Niciodată, ai auzit? Nimic. Băieți, cred că meritați ceva bun pentru că ați avut grijă de Normal zilele astea. Garfield, Odi, unde mi este laptele cald? Bine, tu iei prăjiturile, eu aduc laptele. Mincinos prefăcut! Ai înșelat lovitura pentru a fi tratat ca un rege, a? Și ce dacă tu și Odi erați atât de răi cu mine? Oricum, nu poți dovedi nimic. Tu! Garfield, Odi, înapoi! Ce? Nu vezi că joacă teatru? Se preface! Garfield, Odi, în bucătărie! Sunteți pedepsiți! Miau. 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 Nu va mai trebui să te prefaci după ce voi termina cu tine, Nermal. Voi nebuni dacă va mai trebui să ascult încă un minut din acea muzică îngrozitoare de la patinaj. Asta trebuie să facem. Băieți, ce mâncați acolo? O prăjitură delicioasă cu ciocolată. Ce bune. Îmi dați bine bucățică? Singur? Dar Odi și cu mine suntem pedepsiți, ți amintești? Nu putem părăsi bucătăria, va trebui să vii tu și să-ți iei singur. Ăsta a fost clopoțelul lui Normal? Garfield? Odi? Afară din casă! Acum! Dă-ne telecomanda și coboară din fotoliu repede. Sau ce? Tu și Odi nu veți îndrăzni să vă apropiați de mine. Bine, și să nu spuneți că nu ați căutat-o. Salut, micuțule!
Mă bucur că piciorul tău s-a vindecat. Nici măcar nu pășești șchiop. Nu vei scăpa atât de ușor, mă auzi, Nermal? Vei avea nevoie de mai multe bandaje când... M-am întrecut pe mine însumi cu această lasagna cu 4 tipuri de brânză. Păcat, Liz a spus că nu vă puteți folosi mandibula pentru încă o lună. Am o surpriză pentru voi. Am rugat pe Nermal să vină să stea cu noi pentru a vă înveseli puțin. Distracție plăcută! Oh, patinaj artistic! Ce frumos! Ce costum frumos de fluture! Dublajul a fost realizat în studiourile Empire Video Production. Au dublat în limba română Cristina Păun, Marius Săvescu, Ernest Fazecaș și Mircea Drâmbăreanu. Inginer de sunet Florin Milian. Regia Laurean Ghirman. Traducerea și adaptarea Bogdan Vaman.